fraților, și ăsta este primul meu videoclip și m-am gândit să intru pe Toca Boca World ca să facem o casă free modern. Ei bine, o să vă învăț cum să faceți și voi. Stai să pun freecam aici. Stați puțin. Ok, și în caz de nu știți cum e Toca Boca, ei bine, este această aplicație care nu este aplicație, este un joc de fel. Și după